Băiețelul care nu vroia să se spele pe dinți. A fost odată un băiețel pe nume Mihăiță. El nu vroia nici de cum să se spele pe dinți. De câte ori îl întreba mama, el răspundea mințind-o. Da, mămico, dinții mei sunt curați lună. Un timp a mers cum a mers. Dar într-o noapte, Mihăiță a avut un vis năstrușnic. Dințișorii săi, toți, se văcărau și plângeau. Curăță-ne, curăță-ne, de ce nu ne cureți? Putrezim și cădem cu toții. Și ei se mișcau și se clătinau în gură. Dimineața, când s-a trezit Mihăiță, a fugit la oglindă să vadă dacă mai are dinți în gură. Apoi își imagină cum ar fi dacă el ar rămâne fără dinți. Aș mânca doar terci și supă. N-aș mai putea mușca un măr. Nici cum de mestecat n-aș putea amesteca. Ar fi pur și simplu groaznic. Nu. Așa ceva n-aș vrea. În nici într-un caz. Și astfel își puse în gând Mihăiță că de acum încolo își spală dinții în fiecare zi. Uite așa. Acum Mihăiță are dinți sănătoși și el e sănătos.